Eveniment editorial inedit lansarea două cărți scrise de Marius Andreescu, lector universitar al Universității din Pitești, autor de studii filozofice, juridice și religioase prin cele două volume, Valori creștine, culturale și juridice, studii, eseuri, cugetări și Supremația Constituției, controlul de constituționalitate al legilor, doctrină și jurisprudență, cadrul universitar dorește să aducă cititorilor justețea ideilor și argumentelor prezentate. Este o culegere de eseuri și de cugetări, de reflexii, care încearcă să îmbine în mod unitar valori pe care, prin posibilitățile mele, le-am descoperit în cele trei mari sectoare ale spiritului. E vorba de valori generale culturale, inclusiv românești, în primul rând românești, aș putea spune, creștine, religioase, dar și juridice, pentru că și dreptul face parte din sfera culturii. Cea a doua carte este o monografie care are un subiect, zic eu, de actualitate. E o monografie unitară, dedicată poziției supraordonate a legii fundamentale, garanțiile supremației Constituției, consecințele acestuia, jurisprudența a Curții Constituționale. De aceea, cred că ambele cărți sunt accesibile oricărui cititor interesat de aceste probleme sociale, zic eu, de actualitate. Esența este, din punctul meu de vedere, că domnul profesor Marius Andreescu aduce în discuție conștiința. Pune punctul pe i-ul conștiinței, vorbește despre judecătorul smerit, despre omul credincios, despre faptul că e bine să le judecăm oamenilor faptele, nu să-i judecăm pe ei. Deci încearcă, eu știu, să pună cumva în valoare o tradiție culturală la care noi am început să renunțăm. Că între legitățile lui atunci și legitățile lui acum, deși pare mult mai schematizat, mult mai gramaticalizat limbajul ăsta de acum, pare că prea multe legi încep să ne încurce. Dumnezeu, evident, pledează pentru cumpătare, bunăcuviință, echilibru și pentru înțelegerea legii cu el mare, așa cum a fost ea gândită. Lansarea volumelor scrise de fostul magistrat al Curții de Apel Pitești a fost făcută la biblioteca din Nicu Golescu.